Hei, salutat toată lumea și bine v-am găsit la începutul unei noi serii aici pe canalul meu, oameni buni. Astăzi, doamnelor și domnilor, ne aflăm pe Cyberpunk 2077. Am văzut că mulți dintre voi mi-ați cerut să aduc acest joc pe canal și oricum deja vreau să-l aduc, pentru că în primul video de pe canal am menționat de asemenea că aș vrea să aduc Cyberpunk 2077. Cu toate că este un joc super lung, dar legat de joc venim pe durata videoului. Vom vorbi despre joc pe durata videoului. Și da, pentru cei care nu cunoaște, Cyberpunk 2077 este un joc similar ca un fel de GTA 5, să zicem așa, cu toate că în acest joc putem spune că tehnologia controlează Night City. Night City este orașul principal și putem alege aici dificultatea pe Easy, Normal, Hard sau Very Hard. Eu o să mă duc pe normal pentru că nu aș vrea să mor de prea multe ori. Oricum nu e vorba de să mori, dar oricum. Și avem 3 categorii. Avem Nomad, Street Kid sau Corpo. La varianta Corpo tu ești un om bogat. Nu prea mă ajunge pentru că nu prea am încercat-o. Street Kid am încercat-o și îmi place. Și Nomad am încercat-o și pe ea și îmi place foarte mult. Ești pur și simplu, deci pot spun că este exact GTA 5, pentru că ai un fel de 3 categorii pe care poți să le alegi. Corpo este gen Michael, Street Kid Franklin și Nomad este Trevor. Deci e identic GTA 5, abia acum mi-am dat și eu seama. Și eu o să mă duc pe varianta Street Kid pentru că îmi place o leacă mai mult și putem alege asemenea caracterul nostru și putem customiza cum vrem noi. O să mă duc pe băiat normal și putem... Da, și acum trebuie să-l modificăm și da, o să revin când l-am terminat. Deci, da. Ok, oameni buni, am revenit. Cam așa arată caracterul meu. Am vrut să fac un caracter clasic, n-am vrut să-l fac prea exagerat cu prea multe porcării pe el și am spus, bă, să fac ceva pur și simplu clasic și autentic. Și aici am ales de asemenea și abilitățile. Și da, ăsta este personajul nostru. Se numește V. În această serie nu voi merge să vorbesc mult legate de caractere, pentru că pentru moment nu le știu. Jocul abia a ieșit. Și da, prima dată când a ieșit jocul, fix la început, în prima zi, pentru versiunea PS4 și Xbox One, jocul a avut foarte multe probleme. În ce sens au avut foarte multe probleme? Erau o groază de frame drop-uri, mai mult de 15 frame-uri nu aveai. Și când te băteai cu cineva mai mult de 9 frame-uri, 9-10 frame-uri nu aveai. Asta numai pentru varianta Xbox One și PS4, variantele de la generația anterioară. În mod normal, Cyberpunk 2077 a fost conceput pentru noile console, ca Xbox One, nu Xbox One, Xbox Series X și PlayStation 5. Cu toate că în cauza la COVID nu au putut fi lansat consolele în magazine și da. Oricum, pentru cei care aveți și un PC performant și deja aveți Cyberpunk, bravo vouă că vă puteți bucura de acest joc la maxim. Și da, jocul, în mod normal, are 150 de ore. Și din calculele mele matematice, să zic așa, ne va lua cam undeva, să zic sincer, undeva cam la vreo 50-60 de episoade sau chiar mai mult să terminăm această serie. Și da, deci o să ne e extraordinar de mult să terminăm această serie. Dar eu cred că o să se merite. Everything chill, mano? Some bastard tried to mug me. I handled it. Oh, local guy. You really think somebody local will try to mug me, Pepe? Listen, V, I got a problem. Serious this time. Come on, spin it. What is it now? It's, Kirk. I owe him. Don't pay by tomorrow, said he'd bust my legs. And he don't joke about that stuff. Got cartels in his corner. You in it with Kirk? Every man, woman, and rat in Haywood knows he's a fucking shark. My bro jumped the joint, deserved the hero's welcome. I know I fuck up, V. I'll talk to Kirk, but then you're gonna owe me one.
Ok, acum ne putem mișca și am uitat să menționez la început că și în acest joc putem să luăm decizii și fiecare decizie poate influența într-un mod povestea sau, da, poate povestea lui V. Și, da, este chiar foarte ca lumea chestia cu răspunsurile. Ok, și acum trebuie să mergem să vorbim cu tipul ăsta. Am uitat cum se numea. Kirk, da, ok, am uitat. Spin it. What you need? Pepe asked me to talk you up. What, he too shy to hand over the Yetis himself? Tell him I don't bite. Not yet. Cut him some slack, will you? He'll pay. Just need some more time. Do I look like a priest that runs a charity to you? You borrow Eddie's, you gotta pay him back. With interest. It's common fucking knowledge. You suggesting I let a flaky cunt who can't keep a deal off the hook? No, you let him off because it's me asking. Ha! You know me. I'm a man of the biz. So I need to know what I get out of it. Transactions go two ways, I get that. I'll owe you a favor. Tempting. Got a Nova idea already. Mm-hmm. Preem ride there on the page. Only 4 of them in NC as of now. 1, Rayfield Regional Director. 2, Mayor Ryan. 3, a rental service. Uh-huh, and 4? Number 4 will belong to my client, just as soon as you clep it for me, that is. I do this, and Pepe's debt is squared? Of course! I'm a man of my word, you know that. Whole thing's simple. You swipe the Rayfield for me, I clear Pepe's account. Even toss in a cut for you, I'm such a nice guy. My man Rick works a parking structure by Embers, club where our Rayfield driver likes to kick it. There every Friday night, like clockwork. Soon as you appear, security cam shut down, gate swings up, the road is yours. Just gotta grab the Rayfield and roll out. Simple. How am I supposed to do this? Expect me to slide under the chassis on a skateboard for a quick hot wire? Fast and easy? Kirk, wheels like this got security systems. Good ones. This bitty bop works like the key Rayfield techs use for repairs. Opens locks, bypasses identity authorization. A skeleton key for all Rayfields in the city. Come on, Kirk, even you don't buy that. Kabuki's tech wizards sell more magical shit than this under the counter. Have a little faith. So, we all agreed then? We are. Glad to hear it. Always said you were a bright bulb. Head to Embers in the Glen. Rick's in the garage, be waiting for you. You two will hit it off. Good luck out there. We'll be in touch. Ok, nu știu cât de lungi... Ce s-a întâmplat? Ok. Cât de lungi va fi câte un episod din Cyberpunk, dar cred că o să fie cel puțin jumătate de oră. Ok, și dacă o să mai fie momente în care jocul se blochează sau probleme cu textura, n-am ce să fac, asta este jocul pentru versiunile, dar pentru generația anterioară pe de PlayStation și Xbox. Nu am ce să fac. Dar ei, totuși, dacă jocul de pe Xbox o am și am un televizor care e mai bătrân decât mine aproape, nu glumesc, se vede chiar foarte, foarte bine. Lăsați-mi de asemenea și în comentarii cum se aude jocul, pentru că la seria de Resident Evil am observat că jocul se aude destul de încet. Motivul sau problema este că eu, când îmi înregistrez vocea, folosesc niște căști Bluetooth și automatic pot să spun că audio-ul jocului se aude mai tare. Și da, o să încerc să măresc audio-ul jocului mai mult
Pentru că am observat că nu prea se auzea foarte bine și da, trebuie să se și audă totuși bine. Pick up something here and there. Nothing major. But I'm getting by. Appreciate the concern. So, Atlanta didn't turn out like you expected, huh? As you can see, I'm back. If it'd been better there, wouldn't have left. Maybe it'll all work out for the best. Shit. What the fuck? Cine sunt ăștia? Stop the car. Bine, eu întreb cine sunt ăștia, dar oricum o să aflăm cât de curând. You carrying? Business, ok. Ok, business. Hai să vedem ce business. Sebastian Ibarra. Băi, mai că da urât mai ești. What do you want? To settle our biz, once and for all. Got an offer for you, Patty, so listen up. Get the fuck out of Vista. Pull your boys off the street. I'll give you the Glen, done deal. No more restless nights. See how generous I can be? One more Patty, fucking word. One more stay out of fucking this. I word. don't know you. And I don't know you, which means you're worth shit around here and capable of even less. Well, Ouch, anything ouch, else? asta cam durut. It seems our conversation has come to a close. Careful, Padre. Never know who's got a barrel at your six. You neither, shit bucket. Marcus, Shit bucket. Shit bucket să dau eu când te prind. Bă, da, urât mai sunt ăștia, să-mi va piciorul. Holy shit. Uite, altul sau alta, habar nu am. Nu pot nici măcar să-mi dau seama care băiat, care băiat, care femeie, sincer. still have the gift. So many of the little shits left around here. Their spines go soft when they look down a barrel. Who was that? No one important. He'll be gone in a week's time. Another will come in his place. He pulled iron on you. He did. And he will pay for doing so. Pull up here. Right here. I'll just drop down below. Here, before you go. Your number. Could be useful. Maybe we can also work together again. Take ourselves back 2 years. Thanks, Padre. Gotta go. So go with God. I'll be damned. Încă un lucru care am uitat să menționez și anume când o să fie secvențe gen cinematice, cum am văzut înainte cu Padre, nu, o să încerc să nu vorbesc peste convorbirea lor. O să încerc de felul meu să nu vorbesc peste convorbire, dar nu e atât de ușor. Ok, și acum trebuie să furăm acea mașină de care Kirk ne tot vorbea, pentru ca după aia Pepe să nu mai aibă probleme cu el. Ok, și trebuie să-l caut și pe cel Rick. Bă, da, frumoase mașinile astea. Ok. Kirk sent me. Mm-hmm. Camera's blind. You got 20 minutes. Do your thing. Kirk. Uite-o! Your moment to shine. Holy shit, că e merzant, mă, cât de lungă e. Let's take this piece of wonder tech for a whirl. You're a man of little faith. See? We're rich. Now fire her up and call me when you're underway. I'll tell you where to go. Looks like this'll be a cool breeze. Uh-oh. Get the fuck out. Get the fuck Okay. out. Easy.
Nothing personal, compa. Just biz. Rayfield's mine. What? Man, never heard of thieves' honor? Finders keepers? I was first. Listen, only one of two ways to do this. Friendly or fucked up. Either way, the ending's the same. I'm taking the car. What are you doing? Chingados? Ei, garda. Drop your weapons. Don't move! You're under arrest! Stay where you are! Hands where I can see them. Nice and slow. On the ground, motherfuckers, now! Jackie Wells, my old pal from the hood. See you haven't grown an ounce wiser. Hey! Detective Stintz. Been a while, huh? Inspector Stintz. Same shit. Speaking of, your mug's familiar too. Come on, How spit it about out. that? I'm waiting. Pig chatters. Left for Atlanta, looking for a slice of happiness. Guess you didn't find it. I've always maintained it's the same for all you termites in Haywood. Born here, live here, die here. Looks like I was right. Rat got your tongue? Enough of the chatter. What now? Getting booked. Gonna do a stint. Get it? Come on, Stintz. Give us a break, huh? You lock us up, let's just jerk off till trial. And then what? Worst case, we get some months. Hell, standing room only nowadays in El Bote. So, they'll probably be out early. Are these the thieves? Fuck, Ordinary street trash. Got him in custody, Mr. Fujioka. We'll be taking him now. It's a waste of effort. I have no time to testify or play at an investigation. Suggesting we let him go, sir? I suggest you toss them in the sea. Cuff leg's broken so this trash doesn't float. You heard him. Fuck. Bun, ne lasă să plecăm și ne mai dă și bătaie. Hai că asta e bună. Oh, fuck. Yep, yeah. Foarte bine. Oh, shit. Iar ne-a strâmbat nasul. Honestly, for a sec there, things looked iffy. Wasn't sure we'd worm out of that alive. Man, same. Stintz is out to get people. Wound tight. Though he does have a little honor left. Really think his sense of honor saved us? Well, and the fact he's Haywood born and bred like us. If I hadn't come, you'd be cruising Night City in sexy wheels right now. Nah, it was all my fault. Wait, what? Pigs didn't waddle in out of nowhere. My tech must have triggered the alarm. So, maybe now, as God ordained. Jackie Wells. V. I know you. You hang at the Coyote. Got the job to steal those wheels at the Coyote. From Kirk. You work with that sewer slug? Pepe wasn't big and can't afford to pay, so I stepped up. Gotta wonder about Pepe letting slimy Kirk boss him around like that. Heard what they say. He's backed by cartels. Cartels? No, listen. I know those cartel types, and I guarantee you, none of them have even heard of Kirk. El Cabron's gotta learn. He don't do people in Haywood dirty. Come on, let's go have some lunch. Just like that? You put a barrel to my skull not so long ago. You help my homies, you're okay in my book. No harm, no foul. None at all. Getting one of my good feelings. About what? About us. It's a kind of chemistry, you know? Come on. I'm fucking starved. Okay, food it is. Let's go.
Well, acum suntem prieteni cu Jackie. Stanley here with you, and we got another day ahead of us in this city of dreams. Ooh, I love this town. Love it like you might love a mother who popped you out on the steps of an orphanage once and now stops you to ask if you got a smoke for her. Every new day here means 100 new arrivals, but only half these gonks will survive a year, and that's if it's a good one. And why do these peeps come to NC? Well, to be street samurai like Morgan, Blackhand, and Waylon Boa Boa. The greater the risk, the bigger the bounty, kids. Or so they say. But you can only be a major league player for so long. The faster you live, the faster you burn out. If you don't get a bullet to the brain first. NC's legends. Know where you'll find most of them? The graveyard. Matters not where you're from. Matters not where you start. What matters here is the walk you walk. In Night City. The city of dreams. Chick we're looking for is somewhere in this building. Probably crawling with the pendejos that kidnapped her. Eyes and ears open, all right? Speaking of which, got you a little something. Militech training shard. In case you need to, brush up on your dance moves. Down for some target practice in VR? Ok, hai să facem acest tutorial totuși pentru a înțelege mecanicile jocului. Ok. Bun. Okay. Oh, hello. Basic combat training. This session will be recorded for subsequent evaluation. Ok. Băieți, cred că partea asta o să o tai pentru că n-aș vrea să iasă un video mult prea lung. Deja cred că să iasă un video lung și cred că asta o să fac off camera. Și da, ne vedem cât de curând cu misiunea principală. Ok, am revenit. Am stat tutorialul la vreo 20 de minute, să vă spun sincer. Și nu vă mint. Let's do this. Elevator, this way. Bun, trebuie să o găsim pe aceea, Sandra se numea. Bun, oricum, mă aștept să ne împușcăm pe aici cât de curând. Oricum, ce-mi place mult la jocul ăsta e libertatea care ți-o oferă la dispoziție, deci chiar te poți plimba absolut pe unde vrei tu și orașul este de asemenea și foarte imens. Ok, bun. Salut. Ok, T-Bug. Target's biomon went mute a couple hours back. Suspected abduction. Target could have possibly flatlined already. Not sure you're in time. We're in time, Bug. We. Sure you're on phones, but that don't make you any less part of this squad. Squad. Charming. Calm the hell down, both of you. Almost there. Yeah, Bug. You focus. Looking for 1237. Target should be inside, but I got zero eyes on her biomon. Fingers crossed it's not too late. Is that you? Ugh, I hate this life or death shit. Hurry. Try hacking the door. Think you can trip it on your own, V? Ok, deci încolo încerc să nu vorbesc atât de mult pentru că începe acțiunea. Ok. Are we fucking late? Is that her? Sandra Dorset's protected under Echelon 2 corpo immunity. Our girl's top shelf. This one's packing black market Zeta Tech repros. Mira, eyes up.
Pendejos ahead. Drop it quietly. Baby steps, V. Enemies watching. Nice. I couldn't have done that better myself. Careful now. On your toes. More bodies incoming. They're almost on you. Știi ce? Hai să ne batem, frate, totuși. You're in deep shit. Ok. Do something with the eyes, B! You got this! Aici cam mulți. Definitely don't want a slug in your back. Hell yeah! No way. Not neither. Ok, și vreau că aminte la început, când am cumpărat jocul fix în prima zi, să mă bat era imposibil, frate. Adică lăguia absolut totul, avem și frame drop-uri, era imposibil să mă joc jocul ăsta. Dar acum, uite că e posibil. Și chiar mă bucur. Bun. Slide! Alelei, nu știu că era unul aici. Fuck you! Mor imediat. Nu vreau să mor deja din primul episod. Hai, mă, unde te afli? Alei, voi. Aveți o armă ceva pentru mine. Ok, hai că mi-am dat viață. Cum pot schimba armele? Oare asta întrebarea bună, cred că nu știu. Și se mai află acolo unul, trebuie să-l omor într-un fel. Ălea, dar ăla are o armă super mare totuși. Ok, foarte bine. Și de asemenea puteți luta, deci tot ce lutați este chiar foarte important. Puteți luta arme, haine, tot ce vreți voi. E chiar tare. Dar ce armă are tipul? Sincer, îmi place la nebunie faptul că poți să lutezi. Deci chiar mi se pare un lucru chiar foarte, foarte ca lumea. Vreau aduce aminte o leacă de Fallout 4, în care și acolo trebuia să iei decizii. Și acolo puteai luta absolut tot ce vrei tu. Cu toate că Fallout 4 avea mai multe probleme decât Cyberpunk. Dar să nu uităm că și Cyberpunk are câteva probleme ale lui. Bun, haideți să intrăm. Aici trebuie să fie a noastră Sandra. Da, cred, da. Bun, uite la o parte, monsieur. Oh, no. Băieți, scuzați-mă dacă acum vedeți blurat pe fundal, dar mai bine așa decât să risc să-mi iau un strike ceva. Holy fuck. Nu știu dacă e posibil să-mi iau strike din cauza chestii acesteia. Adică cred că deja știți, dar e mai grav pun ceva blur, ceva să nu se vadă, că după aia n-aș vrea să mă risc, sincer. N-aș vrea să mă risc să-mi iau un strike sau ceva. Trauma should have swooped in if she sneezed. Guessing they jammed the transmitter, Sig. Looking at a hacked Biomon, firmware reconfig, or a neurovirus. Carajo, T-Bug. You ain't seeing this place. This is tubs, ice, hooks, and cleavers. Scott Muncher's hack, huh? Got an idea. Check her neural port. Find a shard? Yeah, pull it. That'll be what's muting the Biomon. Is that even safe? Can't we just get her out of here? We found her still breathing. Can't lose her. We need that Biomon working, checking for hemorrhages, whatever. Find that shard and yank it. Found the shard. Removing now. Check the Biomon. Anything change? Greetings, Sandra. If you are conscious, assume recovery position now. An emergency evacuation unit has been dispatched and is due to arrive at your location in 180 seconds. Biomon claims Trauma will be here in 3 minutes. Your premium plan will cover 90% of the projected costs of your rescue and treatment. Ay, pobrecita. Let's get her off that ice. Oh, fuck! She's flatlining. B, need to Jackie, air hypo! Fuck, this is bad. Hey, catch, vato!
I think... Holy shit, it worked. Fuera, cabrón. Get her outside. No, well, acum trebuie să vedem cum o scoatem afară. Fuera, Cred că aici pe balconul ăsta, cred, sau nu știu ce-o fi. Ok. Hai să vedem acum ce se întâmplă. Aha. A venit garda. Ok, de asta nu avem nevoie acum. Yep. Bună ziua. Bine. Amice, nu trebuie să mă împingi, totuși. Well, da. TT-133 to control. Ai luat-o, duceți-o. Ok, am scăpat și de ea. 70 milligrams dopamine, 110 norepinephrine, 800 fibrinogen. Vă scurez dacă căcatul ăsta de autobuz sau ce-o fi el, mașina, că o vom putea conduce. Chiar sunt foarte curios. Jackie, am terminat misiunea, dăm banul. Good work. Shit show's over. Cutting my wires now. See you in the near future. Listen, mano. I got this thing. Mind if I borrow your wheels? I got a date with Misty, but I can't take the metro. How's it gonna look for me? Won't leave you hanging, Jack. But don't get used to it. You're saving my ass, V. Thank you. How about I drive you home, huh? She's all yours. I'm beat as it is. Oh, almost forgot. Should get Wakako in the hollow. Tell her the job's done. V, how did it go? Our client is alive and well. Relatively well. Trauma team took her off our hands. She'll recover. Splendid. Your payment awaits you, ready to come and grab whenever you like, even right away. But I guess home is the only place you wish to be now. The NCPD has surrounded Watson. The district is closed. If you're to make it past the cordon, you must move fast. Thanks for the heads up. Swing by to see you later. Word's out the NCPD's gonna put Watson on lockdown. If I'm gonna sleep in my own bed tonight, we better put it in 5th. Leave it to me, mano. I'm driving. Can't stop digging Night City. City like any other, just bigger. Nah, mano. Not just any other city. Morgan Blackhand, Andrew Wayland, Adam Smasher. Legends are born here. I'm starving. Let's grab a tight bite. What do you say? Jackie, they're locking down Watson, remember? Oh, shit. You're right. Is it just me, or... Oh, fucking knew it. Man on our ass, tailing us. Nu miroase bine. Da. Da, nu miroase bine deloc. Ok, vehicle combat, ok. Drop weapon. Ok, double tap, ok, bun. Cingaro, veniți aici. Ai mamă, e de greu să ți-i. Can't keep her steady. Ok. Ah, fuck you. Ok. Not good, not good. Ok. Ok, șoferul. Da, de exemplu, înainte ați văzut că a fost un mic bug cu textura. Cu textura mașinii tipului. It's okay. It can wait.
Let's just focus on. Ok, să mergem acasă acum pentru că trebuie să încheiem și acest episod, că deja este un video foarte lung, nu mă șansez atât de lung, sincer. Dar e Cyberpunk, am spus și la începutul videoului că o să ne ia foarte, foarte mult timp să terminăm această serie. Și eu zic 40-50 de videouri nu sunt suficiente, vă spun sincer, cât de sincer posibil, 50 de videouri nu vor fi suficiente pentru acest joc. Și nu doar pentru acest joc, dar și pentru următoarea serie care vreau să o aduc pe canal nu o să fie suficient. Dar... Garda, oleo, nu pot să-l hackuiesc? No. Ar fi fost bine dacă puteam să-l hackuiesc. What does the lockdown to further notice? Necessary security measure. Officer, ma'am! Damn, are we ever lucky we ran into you. Really? What's it that makes me so special? A heart of gold? 'Cause only somebody with a heart of gold can understand just how much I need to get back to my girl. Your girl? Uh-huh. I'm gonna be worried sick if I don't show. I mean, I'm trying to be a stand-up guy. She's giving me a chance. Waiting. That's a shame. Look at him. No model citizen, maybe, but he's a good kid. Let them through. But they're the last. Okay, on your way. You have a good evening now, officer, ma'am. Ok, băieți, aproape am ajuns acasă. Sweet dreams, then. Tell Misty I said hi. I will. Ahí luego. Bug. Forgot earlier. A runner I know has something you could probably use. Zip in your deeds. Băieți, eu aș spune că videoul putem încheia aici pentru că deja este un video destul de lung, adică 38 de minute, mai cred că este chiar foarte mult. Și ce să zic, sper că video v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, abonați-vă dacă sunteți noi, activați clopoțelul de notificări pentru că așa fel nu veți pierde alte videouri din Cyberpunk 2077. Și da, eu vă urez o zi frumoasă în continuare, de la Alex e tot și noi ne auzim data viitoare. Ciao, ciao!